Câtă minte trebuie să ai ca să arunci frigiderul la râpă? Sau sticlele? Spungele de plastic. Asta deja sunt odrasele de celor acolo cu frigiderul. Bere tradițională de la cea mai veche fabrică de bere de pe teritoriul românesc. De peste 300 de ani din Timișoara. Suntem pe malul Begăi. Și găsim urme de activitate umană irresponsabilă. Și în apă și pe mal. Papură și gunoaie. Încă cojele astea de citrice mai treacă, meargă, sunt biodegradabile. Dar plasticul, metalul trebuie colectat și reciclat sau stocat în condiții adecvate. Așa se întâmplă în lumea civilizată. Pe dincolo de râu tot gunoaia duce apa, mai ales de plastic. Dincoace avem splaiul Nistrului. Dacă vă puteți imagina așa ceva în extremitatea vestică a spațiului românesc. Mă îndoiesc că undeva la Nistru este vreo stradă, vreun splai, ceva cu numele Bega. Dar poate fi pe la Rezina, la Soroca. De fapt, el nu întotdeauna s-a numit așa. Până acum se numea Galați. La podul Decebal se termină trotualul de pe malul râului și nu poți traversa direct, trebuie să vii încoace. Traversezi aici, după aia poți să te întorci pe malul râului, să faci un U din ăsta mare. Pentru că prioritatea au mașinile la Timișoara, deocamdată. Să vedem ce o să facă primarul biciclist. Interesant parc, plin de istorie. Dacă o fost Slavici cu Eminescu aici. Monument. Timișoara, strada Timocului. Cam peste tot, ambele trotuare sunt ocupate de mașini. Și pietonii sunt nevoiți fie să se strecoare pe lângă ziduri, fie să iasă pe carosabil, cu riscul de a fi stropiți sau chiar călcați de mașini. Și autoritățile ar trebui să facă ceva. Să găsească o soluție.
civilizată. Traficul e destul de intens.